Bun venit la Standoff 2, un joc plin de bug-uri, de hacker și de plin de ruși. Tripa Tripaloski, Tripaloski, Tripa Tripaloski. Astăzi vom analiza logica jocului Standoff 2 și se vor găsi unii care vor întreba. De ce pula mea trebuie logică în jocuri? Pentru că da. Deci haideți să nu mai pierdem vremea și să începem. O grupare de 5 teroriști atacă o zonă specifică. Ce-ar fi să trimitem și noi 5 oameni de la forțele speciale pentru a câștiga sau nu? Și stai și te gândești, poate unii dintre ei au și familie. Ești în mijlocul războiului și tu tot trebuie să-ți cumperi singur armele. Ăsta da, guvern corupt. Anarhie! În acest joc poți cumpăra arme cu cât mai multe culori ca să arăți ca un adevărat homosexual. Dar ai grijă că costă. Întrebarea este: de ce se încarcă atât de greu jocul? De ce ratează? De ce sunt atâția ruși? De ce? Standoff 2, jocul care te face să ai mai multe programări la psihologul școlii.